Salut, sunt Marian și mă bucur că ne revedem astăzi pe canalul de YouTube pentru a povesti un pic despre experiența aventura pe care am avut-o la CMT Stuttgart. Am fost la CMT Stuttgart 2026, a 7-a ediție. Iată, s-au împlinit 7 ani de când am fost la CMT Stuttgart prima oară. Anul acesta s-au împlinit 7 ani sau se împlinesc 7 ani de când am canalul de YouTube activ, canal pe care încerc să îl mențin și să aduc informații utile vouă urmăritorilor acestui canal. Iar în august se vor împlini 7 ani de când voi merge consecutiv la Caravan Salon. Sper totul să fie bine, să fiu sănătos și să pot ajunge acolo să fac materiale pentru voi, să vă informez. S-a încheiat și ediția 2026 de la CMT Stuttgart. Pe lângă faptul că au fost peste 3400 de kilometri dus întors, au fost 4 zile de condus, 2 zile la dus, 2 zile la întors. Acolo am stat 9 zile la CMT Stuttgart, am reușit să fac mai multe materiale. Vor urma, evident, pe canalul de YouTube periodic. Haideți să vă dau acum și câteva date statistice. Pe lângă, cum am spus, cei 3400 de kilometri, am avut un consum mediu de 10,5% de kilometri. Am mers cu o viteză de croazieră sau o viteză medie de 70 de km la oră. Ca și costuri au fost undeva în jur de vreo 620 de euro, însemnând motorina plus vinietele. Vinietele, de exemplu, vinieta pe Ungaria a costat 157,93 de lei. Vinieta, atenție, a fost luată pe o lună de zile, iar cea din Austria nu se poate lua electronic decât pe 10 zile. Vinieta din Austria a costat 12,8 euro pe 10 zile, repet. Am mai consumat în această perioadă, deci 4 zile și cu 13-14 zile, s-au dus 2 rezervoare de GPL, practic ne-am încălzit acolo. Temperaturile acolo au fost între minus 5 grade noaptea și plus 5-6 grade ziua. O vreme destul de bună, nu a fost frig, ger și așa mai departe. Probabil că s-ar fi dus gazul mai repede, dar GPL-ul mi-a rezistat pentru această perioadă. S-a terminat chiar în ultima zi când am plecat, adică sâmbătă dimineață când m-am trezit, deja dădea semne că se oprește și într-adevăr s-a oprit după, nu știu, o oră după ce m-am trezit, s-a oprit căldura, se terminase GPL-ul. Dar o să revin la partea de aventură, de întâmplări la acest drum, o să revin cu detalii. Prețurile la motorină în România le știți, le puteți vedea. Am alimentat în Austria, unde am găsit unul dintre cele mai ieftine puncte, locuri, unde am găsit motorina cu 1,51 euro per litru, față de 1,8, o medie de 1,8 euro pe litru în Germania. Evident că pe autostrăzi ajungea și la 2 euro. Așa că am preferat să alimentez din Austria. Este un loc, o localitate mică la graniță cu Germania. Vedeți aici punctul, aceasta este localitatea și aceasta este benzinăria de unde am alimentat eu cu 1,51 euro per litru. Și după toate statisticile acestea ale acestui drum, acum vine momentul pentru peripeții sau pentru aventură. Pentru că da, evident că au fost și asemenea momente. Acum e amuzant, dar în perioada în care s-au întâmplat n-a fost chiar amuzant, ba chiar unele aspecte au fost un pic stresante. Respectiv, am pierdut una din cheile de la camper, e vorba de cheia de la intrare în camper, de la celulă, deci nu de la motor.
Pur și simplu s-a întâmplat. Sunt momente în viață în care efectiv nu găsești ceva. Dar cu ajutorul unor prieteni am reușit să rezolv situația, așa că după vreo 2 ore de stres în care nu știam unde o să dorm, ce o să fac, încercam tot felul de scenarii, până la urmă am reușit să deschid camperul și am rezolvat situația. Totul este bine când se termină cu bine. O noapte am dormit în curtea pensiunii prietenilor rulotiști Mariana și cu Florin, pe care îi salut pe această cale și le mulțumesc încă o dată. Dimineața ne-am trezit, frumos, am pornit mașina, am plecat mai departe, aproape de Budapesta, pe autostradă, am parcat, era dimineața, nu știu, 5, undeva la ora 5, am parcat să mă duc la toaletă, când să plec, nu mai pornea motorul. Surpriză. Camperul avea în spate, în cală, avea o pereche de cabluri, am scos cablurile, le-am mufat la motor și acum așteptam pe cineva să oprească acolo în parcarea aceea de tiruri. Până la urmă a venit o doamnă cu un Duster din București și ne-a ajutat pe mine și pe amicul meu cu care călătoream, cum am spus, la dus, am mai fost cu un amic. Am pornit și până la Stuttgart n-am mai oprit motorul, am zis că, ba nu mint, am mai oprit la o benzinărie să alimentăm, da, dar surpriză a mers fără nicio problemă, a pornit motorul fără nicio problemă. Pur și simplu, nu știu ce s-a întâmplat acolo, nu mai vrea efectiv să pornească motorul. Nu mă pricep la chestii de-astea tehnice. Această problemă am mai avut-o de 2 ori la întoarcere. Odată s-a întâmplat în Austria, am pornit de la Stuttgart fără nicio problemă, m-am oprit la un magazin în Austria să fac cumpărături, am plecat de acolo, a pornit motorul fără nicio problemă. Am mai mers nu știu câți kilometri și pe înserat m-am oprit să mă odihnesc vreo 15 minute. Și surpriză, când să pornesc din nou, n-am mai vrut să plece iarăși motorul. Ideea este că am pornit cu ajutorul acelui tip din Polonia și am mers mai departe. Pe drum, cum mă gândeam cum să fac, trebuie să opresc, că deja se însera, nu am gaz, am tot căutat gaz în diferite stații de benzină din Austria, am intrat inclusiv în mai multe orășele, nu am găsit, ba nu, mint, am găsit la o singură stație într-un orășel din Austria, am găsit o pompă unde avea gaz, GPL. Culmea că domnișoara de la casă era chiar româncă și am putut vorbi și în românește cu ea, dar ca să vedeți cum a fost ghinionul, că pot să-i spun ghinion. Am mufat pistolul, când i-am dat drumul, 2-3 secunde s-a oprit contoarul și au fost vreo 47 de eurocenți, undeva până la jumătate de litru de gaz, de GPL. M-am dus și am spus, e o problemă, ceva? Ce? Nu, trebuie să fie, pune acolo. Zic, uite. Și a venit acolo, a văzut că nu merge, se terminase gazul. Deci am pornit mai departe, în căutarea altei benzinării cu GPL. Am tot făcut zigzagul ăsta în multe orășele, multe benzinării. La un moment dat, țin minte că am văzut, asta inclusiv în Ungaria, am văzut un rezervor mare, cum sunt pe la noi rezervoarele alea mari de GPL, și am zis, aici trebuie să fie. Evident că în momentul în care m-am dus la casă, domnul de acolo, nu GPL, nu GPL. Ok, nu GPL. Deci a fost un pic stresant și treaba asta, pentru că dacă oprea motorul, trebuia să mă culc, trebuia să opresc motorul. Nu puteam să mă odihnesc cu motorul pornit câteva ore și atunci începusem să intru un pic în panică, un pic de stres. Cum mă odihnesc? Bine, o noapte nu era o tragedie, aveam suficiente haine la mine să nu îngheț, dar totuși era o problemă că nu găseam GPL. Și am tot mers până la un moment dat, la ora
4, cred că, dimineața. Am intrat, vreau să mă mai odihnesc vreo 10 minute, 15 minute, într-o ultimă, cred că era una din ultimele benzinării din Ungaria, de pe autostradă. Și acolo chiar am avut noroc, pentru că în momentul în care am oprit am văzut pompa de GPL, m-am dus instant la casă, am întrebat, aveți GPL? Și la care mi-au spus, da, ok, m-am dus, mi-am alimentat cu GPL și am rezolvat această problemă. Mi-a trecut iarăși stresul, nu era un mare stres ca primul, cel cu cheia, dar totuși era un pic de stres. Și iată că și astea sunt sau fac parte din aventură. La ora 5 dimineață la radio cânta imnul, la Radio România Actualități cânta imnul României și exact la ora 5 dimineața eu intram în România. Așa că am mai mers un pic până la Arad și m-am oprit la Arad într-o benzinărie pe la ora 6 fără un sfert, așa m-am pus și m-am odihnit câteva ore până pe la ora 11, am oprit motorul, am zis acum sunt în România. Am prieteni la Arad, zic că dacă e ceva, se întâmplă ceva să nu pornească, o rezolv altfel față de când ești plecat pe afară. Nu că nu te-ar ajuta și cei de afară, dar parcă ai un altfel de confort și te simți altfel când apelezi la un conațional. Pentru mine, orice călătorie, faptul că mă plec cu camperul, că plec cu avionul, că plec cu autobuzul sau cu trenul și mă plimb, este o aventură. Adică faptul că ies din casă este o aventură pentru mine. Și pentru asta mulțumesc că încă pot să fac asemenea aventuri. Ceea ce vă doresc și vouă, din tot sufletul. Atât CMT Stuttgart cât și celelalte saloane sunt un bun prilej să-mi revăd prietenii. Fie că sunt din România, fie că sunt din diferite țări. Cum este Laszlo și cu Ildiko de la Campervan, specialist din Cluj, dar care stau în Ungaria, cum este Raul de la Autorlote Oradea, Robert de la Campero din Suceava, Mihai de la SMP Travel din Cluj, Horațiu de la RV Transilvania din Tureni, tot Cluj, Peti, m-am găsit cu el iarăși din Dej, m-am revăzut cu Marian, care este un alt Marian, evident se scrie Marijan, din Slovenia, de la Megamobil, proprietarul Megamobil, Michele de la Reimo, Dominic este un francez, un prieten de-al meu cu care ne vedem de 2 ori pe an la Stuttgart și la Düsseldorf, cu Alan, youtuber celebru din un englez care trăiește în Polonia, cu Armin, este un jurnalist și un călător cu camperul împătimit din Germania. Întâlnirile astea creează o emulație foarte plăcută și îți dă o stare așa de bine. Este plăcut să te revezi cu prietenii la asemenea evenimente. Și ușor, ușor lumea începe să te cunoască, lumea te vede, socializezi, cunoști oameni, cunoști culturi diferite, mentalități diferite. E un lucru bun, eu îl consider o aventură. Și în încheiere vreau să mulțumesc partenerilor care m-au ajutat în acest demers. Mulțumesc lui Dragoș de la Bavaria Caravan Center, Transilvania Camp din Deva, Alegria Camping din Valea Drăganului, RV Storage din Târgu Mureș, Caravan Expert din Târgu Secuiesc, Ronic Energy din Ploiești, SMP Travel din Cluj, Romanian Campers din București și Autorlote Oradea. Mulțumesc din suflet tuturor partenerilor care au înțeles să sprijine acest demers al meu în deplasarea mea la acest salon pentru a aduce informații, noutăți, sfaturi utile și așa mai departe. Mulțumesc pentru că mă urmăriți. La revedere!